N-ai cum să compari Anglia cu România, sub nicio formă, nu ai cum să o compari. Potrivit unui survey făcut de Statista publicat anul acesta, românii sunt a doua cea mai mare naționalitate non-britanică din UK, cu aproximativ 404.000 de locuitori, pe primul loc fiind cetățenii de naționalitate poloneză. În 2020, The Economist a raportat că 1,3 milioane de români au decis să lase în urmă Anglia și să se întoarcă acasă. Nu mai mi-am găsit locul. Oricum mie mi-a fost foarte greu să mă acomodez acolo. Foarte greu. Nu știu, probabil unii oameni sunt mai puternici. Și eu am crezut că sunt puternică, dar mi era pur și simplu dor de casă, de lucrurile mele, de tot ce era al meu. Cochetam cu ideea de ceva timp, dar au fost mai mulți factori care m-au determinat. În primul rând, probleme de sănătate și, în al doilea rând, am simțit că e timpul să fac pasul. Că, cum am spus, mă gândeam de ceva timp să vin în România și, oricum, plecarea mea în Anglia a fost, din perspectiva mea, temporară. Nu mă gândeam să rămân pe termen lung. În principiu, pentru copii ne-am retras mai mult, am luat hotărârea asta, neacomodându-se acolo la școală, am zis să venim acasă, să începem o nouă viață aici pentru ele. Ele când vor crește, hotără singure dacă vor să meargă pe viitor acolo. Este decizia lor. Noi am hotărât așa spre binele lor. Dacă ele cred că vor vrea mai târziu să urmeze să plece înapoi acolo, este decizia lor. Noi așa ne-am hotărât și sper să fie bine. Pentru familie, pentru copil în primul rând, pentru părinți, pentru că nu vedeam locul copilului meu acolo, pentru că trebuia să lucrăm amândoi foarte mult ca să recompensăm toate lucrurile care trebuiau, gen chirie, și nu vedeam nici un ban pus deoparte și plus că trebuia să se lase unul pentru o perioadă de serviciu să integrezi copilul. Neavând pe cineva să te ajute în sensul ăsta, deci unul din noi trebuia să lase de servici. Deja era greu să întreții și să ai niște lucruri cu două joburi, da? Păi cu unul. Diferențele sunt mari, dar depinde de perspectiva fiecăruia. Diferențele pe care le găsesc eu, de exemplu, diferența de mentalitate, care mi se pare destul de mare dintre UK și România. Dacă vrei mai mult, de exemplu, să-ți faci o casă, să-ți cumperi o mașină, să mănânci mai bine, să te plimbi, e foarte greu să le faci în România, cu salariul din România. Pe când erai în Anglia, puteai să-ți îndeplinești visele astea mult mai ușor. Dar traiul nu era la fel. Erai pur și simplu un robot acolo și nu aveai timp să-ți trăiești viața. Pur și simplu alergai decât pentru bani, atât. Frumos era și în Anglia, frumos este și la tine acasă. Și Anglia este o țară destul de frumoasă, ai ce vedea, dar viața e frumoasă și în țara ta și poți trăi o viață decentă, chiar dacă acolo erau alte avantaje. Sunt oamenii mai reci și clima. E mai greu, foarte greu în comparație. E diferit și unul din lucrurile pentru care mi-a fost greu e că e diferit. Vedeam situațiile și copiii cum sunt acolo, lăsați pur și simplu să se descurce. Mi se părea foarte greu și nu concep lucrurile astea încă nici acum, cât e de mare copilul. Mi s-au părut niște lucruri diferite față de la noi. Și nu concepeam ca copilul meu să plece singur la școală, să stea la
în un autobuz în mijlocul unui oraș foarte mare și eu să fiu la servici, copilul fiind mic atunci, 90 ani. Și fiind și fată. Sfatul meu ar fi să se întoarcă. Pentru că nu văd de ce nu. Le e frică că aici este greu că nu au salariile mari, dar nu este adevărat. Nici acolo nu este foarte ușor. Dar de murit de foame aici, n-ai cum. N-ai cum. Poate să fii prea puturos să nu te duci la muncă. Dar asta se întâmplă și în Anglia. Nu muncești, nu ai. Nu le spun nici să se retragă, dar și să se retragă în același timp, pentru că au părinți, au frați, au surori, au rude și de aici au plecat. Fiecare își-a propria decizie. De adaptat aici se adaptează, că doar de aici au plecat. De trai bun s-au învățat cu trai bun. Presupun că dacă au stat ani de zile și și-au făcut ceva, deci nu se pune problema de un trai bun. Cred că cine rămâne acolo, rămân pentru copiii care s-au învățat acolo. Asta ți-o zic sigur. Și care reușesc să vină, vin pentru că deja copiii au drumul lor. Da, i-aș încuraja să se întoarcă dacă asta își doresc cu adevărat. Nu e ușor, depinde de așteptările fiecăruia.